de cum te îndrepți spre stațiunea Mamaia, pe marginea drumului, cheile zdrângăne de zor. Constanțenii stau și așteaptă turiștii cu oferte care mai de care mai atractive. Am oferte, de exemplu, grasonere la cheie cu baie în cameră, 1.500.000 pe noapte. Apartament? Apartament la cheie cu 250, totul cu bucătărie, baie, tot ce trebuie. La vilă, camere frumoase cu vedere spre mare, 3.500.000. Și cu gazda, 1.000.000 pe noapte. Le dăm tot confortul la turiști care sunt mulțumiți să stea la noi. Au avantaje, da, avantaje mari. Au frigidere în cameră, un apartament. Au bucătărie separată, au în fiecare cameră televizor, aragaz, tot ce le trebuie, tot confortul. Cei care vin la mare, mai ales acum în plin sezon estival, când prețurile sunt extrem de piperate la hotel, spun că o alternativă foarte bună este cazarea la cheie. Pentru camere? 80 de lei, e ieftin. Și ce condiții aveți? Cât de cât acceptabile. Baie, bucătărie, tot ce vrem. Este puțin mai convenabil ca la hotel. Avem condiții super, tarifele sunt convenabile. Cât ați plătit? Undeva la 2 milioane pe apartament, pe noapte. Merită? Merită. Este cu aer condiționat, toate condițiile. Super. Da, bucătărie, două dormitoare. Iar cu masa, fiecare se descurcă cum poate. Puțini sunt însă cei care vor să gătească. Un fast food, un restaurant. Vă și gătiți? Nu. Suntem în concediu. Sunt destule locuri în care poți mânca. Păi pe plajă, de exemplu, sunt destul de multe locuri unde poți mânca. Și mâncarea e destul de bună. Prețurile? Da, cum am zis, acceptabile. Mai mergem la restaurant, mai mâncăm un mic dejun la cameră. Convenabil, oricum, după posibilitățile fiecăruia. Și de mâncat, de... La Împingetaua. Estimările arată că peste 150.000 de turiști își petrec acum vacanța la mare.